aranjezi la comad, găsești tot ce îți dorești. Oțel beton, clase sudate, panouri bordurate, sârmă de dinghier și de hierar, tablă zincată, toată gama de țevi sudate, puie, numete și scule, electroz, carbid și mastic luminos, gresie și faianță, echipamente de protecție, produse chimice și de curățenie, produse din cauciuc și PVC, comad Iași, calitate la preț bun. În inima Iașului, Hotel Astoria City Center oferă oaspeților momente de relaxare și de bucurie autentică. Hotelul are parcare privată gratuită și oferă, la nevoie, închiriere auto. Musafirii pot lua masa în restaurantul din incintă. Toate camerele includ televizor cu ecran plat, iar internetul este gratuit în întreaga proprietate. Unele camere au o zonă de relaxare pentru confortul dumneavoastră. Hotel Astoria City Center, o oază de bine și armonie. PSD vrea să blocheze toate reformele și de aceea avem nevoie de alegeri anticipate. Să știe toată lumea, cred că am suferit cea mai drastică frângere într-un rând de alegeri prezidențiale din 1990 până în prezent. A venit guvernul Orban. Au 3 luni de zile de când au venit guvernul. Nici o informație concretă. Acum dacă ne arăt presenul 2027, cine credeți? Mulțime de minciuni, de fake news. Obiectivul nostru este ca pe exercițiul financiar, tot ianuar 2021, 2027, Autostrada Unirii să fie finanțată din fonduri europene. În următorul buget al Uniunii Europene nu mai sunt bani. Deci e probabil că e cea mai mare nedreptate și păcăleală pentru moldoveni de după 1859, face de când tot așteaptă să face ceea ce era normal să facă. Provocărilor în materie de securitate cibernetică. Orice subiect despre inteligența artificială creează emoții și anxietate, pentru că nu suntem siguri cum ne va influența viața. Digitalizarea și automatizarea rămân procese pe care mulți le doresc, dar alții le blamează. La IT Zone, specialiștii din domeniu vă prezintă ultimele noutăți despre sisteme de aplicații software, inteligența artificială, roboți, dar și sfaturi pentru a nu deveni victime ale online-ului. IT Zone. Tehnologia are prioritate.
Universitatea în vremea schimbării, realizată împreună cu trei foști rectori ai Universității Alexandru Acuza, e vorba de academicianul Viorel Barbu, profesorul emerit Gheorghe Popa și profesorul universitar Vasile Ișan. Domnilor profesori, domnilor rectori, înainte de pauza mediană a emisiunii, ați creionat etape ale creierii sistemelor universitare în lume, în Europa. Am lăsat pentru partea finală câteva jaloane legate de apariția universităților românești, dar înainte de a ajunge la universitățile noastre, poate putem creiona câteva repere legate de ce înseamnă autonomia universitară. Da, autonomia universitară tocmai a fost un atribut esențial chiar al universității medievale. Universitatea medievală era o comunitate academică, să spunem. Spuneam că era foarte puternic ancorat în viața cetății și, da, mai mult și în disputele religioase, care nu au fost puține în secolele 11, 12 și mai departe.